Cu DiaxXa negreșit, faci succes. DiaxXa. Faci succes în jocul favorit. DiaxXa. Nu dați banii pe prostii. Mult mai bine luați DiaxXa la copii. DiaxXa. Pentru că DiaxXa e un calculator bun. DiaxXa. Are luminițe, precum pomul de Crăciun. DiaxXa. Piesele sunt atent selectate și testate. DiaxXa. Nu trebuie să le iei tu pe încercate. Oricare din cele 150 de configurații ai cumpărat, DiaxXa este un calculator pe care te poți baza. DiaxXa. DiaxXa. DiaxXa.